Două unități de transport public transformate în puncte mobile de vaccinare vor fi lansate pe rute din municipiul Chișinău. În acest scop au fost reutilate în special un troleibuz și un autobuz, fiind amenajate în vederea corespunderii cerințelor față de punctele de imunizare. Pentru ca oamenii să identifice mai ușor misiunea acestor unități de transport, troleibuzul și autobuzul au fost decorate cu autocolante care conțin mesaje în susținerea campaniei de vaccinare anti-COVID-19. Autoritățile municipale anunță că troleibuzul va staționa conform unui grafic în locuri prestabilite în toate sectoarele din municipiul Chișinău, iar autobuzul va merge și în suburbii. Vor fi echipe medicale mobile în aceste unități de vaccinare care vor asigura imunizarea tuturor doritorilor în imediat apropiere a locului de trai sau de serviciu, în baza actelor de identitate, a spus primarul Chișinăului Ion Ceban. Evenimentul de lansare a avut loc în piața Marea Dunării Naționale.